bine ați venit la un nou video pe acest canal. Eu sunt Gorila Imperială. Nu uitați de mare like, subscribe și un follow pe Instagram la Robert_like. Astăzi, cum vedeți, avem 11.998 de trofee. Vreau să facem în momentul acesta, pe acest episod, vreau să facem 12.000 de trofee. Acest va apărea, dar nu uitați să dați un mare like. Hai să strângem la acest video 3 like-uri. Dacă am strâns 3 like-uri, vă mulțumesc și scrieți, n-a scris nimeni în comentarii până acum, hashtag sunt gorile. Deci nimeni, hashtag sunt gorile. Hai, dăm play și să dăm drumul la meci. Nu vreau să risc, așa că vreau să fac din primul meci 12.000 de trofee. Și